Bună ziua, eu sunt Tutoriale Imperiale și da, astăzi o să vedeți cam new tab-ul meu de aici și o să vă explic puțin cam ce o să fac. Deci eu am avut în trecut un canal de YouTube, am început un nou canal și vreau să fac niște tutoriale imperiale, bineînțeles. Și da, și pe canalul trecut făceam tot tutorial, dar mai erau niște prostii, adică nu vă gândiți la prostii în sensul de, mă rog, prostii, adică, mă rog, filmam 3 secunde, nu știu ce, în fine, mă rog, dar acum eu zic că, deci vă voi ține doar de tutoriale. Acestea vor conține Photoshop, deci voi arăta câte ceva în Photoshop și tutoriale despre ce este inclus în Windows uneori, câteva trucuri și în ultimul rând diferite chestii la programe, diferite review-uri, cum se folosesc ele, așa. Și da, ce fac? Da, cam atâta. Și voi începe cu niște tutoriale. Da, hai să închid, o să închid captura asta pentru că o să-mi cam mănânce timp la render și da. Da, la revedere și ne vedem cu primul tutorial. Sperăm să ne vedem cu primul tutorial destul de curând. Bye bye!